îți aduci toată atenția în interior prin respirație. Inspiri și expiri profund, conștient, știind că cel mai important moment din viața ta este acum. Și aici, unde ești tu cu toată energia ta. Și îți dai voie să ancorezi într-o stare de liniște, de calm, de relaxare. Și fiecare respirație, de aici pe mai departe, va avea rolul să aprofundeze această stare de relaxare, pas cu pas. Observă cum se simte corpul tău în această curgere lină, în acest abandon către starea de relaxare profundă. În care singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să fii. Puterea de a spune nu. Nu este un cuvânt puternic în vocabularul nostru. Este un cuvânt care a primit o energie colectivă, adunată de generații și generații, asociată fiind cu negativul, cu acea parte mai întunecoasă, cu umbrele noastre. Uneori când spunem nu, anumite senzații fiziologice se întâmplă în corpul nostru și putem simți și trăi diverse stări. De cele mai multe ori putem spune nu la acele lucruri sau experiențe care cu adevărat nu ne plac și care ne pot pune în pericol pe noi sau pe cei dragi nouă. Însă de foarte multe ori există un nu profund pe care putem să-l conștientizăm sau să nu-l conștientizăm în puterea pe care o are în interiorul nostru. Inspiri și expiri, dând voie sunetului vocii mele să te conducă spre această putere de a spune nu
al tuturor lucrurilor din viața noastră care nu ne mai sunt de folos, nu mai ne sunt de sprijin și nu mai sunt potrivite experiențelor energetice, sociale, emoționale pe care le experimentezi. Întotdeauna, în spatele fiecărui nu, este un da la altceva. Și atunci când tot corpul tău, toată ființa ta tresare către a spune nu, invitația este să vezi către ce se deschide, care este daul pe care ființa ta vrea să-l îmbrățișeze. Și această capacitate de a te conecta la da aduce o putere deosebită cuvântului nu. Și această putere va crea energia blândă din jurul cuvântului. Iar această blândețe te va învălui pe tine și pe toți cei cărora le vei spune nu. Inspiri și expiri. Și te conectezi cu această putere și blândețe care poate transforma relația cu tine în iubire față de sine și relația cu ceilalți în iubire autentică, transparentă, plină de blândețe. Puterea de a spune nu. O blândețe co-creată din conectarea cu acel da la altceva. Inspiri, expiri profund. Te bucuri de acest zâmbet zglobiu care a răsărit pe chipul tău și în propriul tău ritm te invit să deschizi ușor ochii cu puterea și blândețea de a spune nu.